Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la un nou vlog de astăzi. Văd că am început într-un loc destul de făcut. Văd că avem și cartofi în inventar. Deci, what? Și văd că m-a speriat de pârcul ăsta. Nu ce m-a speriat. Probabil m-am spawnat într-un village și acum hai să ne ducem în căsică. Da. Nu mânca. Sparge. Bun. Patrick. Bun. Să ne mutăm într-o casă destul de frumoasă. Nu? Să ne mutăm într-o casă destul de frumoasă, zic și eu. De ce ar avea așa ceva? Aici avem, nu știu voi ce avem acolo. Aici, în casa asta. Nu spune că nu pot să cred așa. Nu pot să cred așa ceva. Bam. Bam. Nu pot să cred. Și probabil cred că ne-a spawnat și cu armură. Da, full armură, netherite. Vedeți? Și am și 4 ingături. Deci, nu știu cel mai valoros. Înseamnă că... Da, ce se întâmplă aici? Eu nu am pat. Și am pressure plate-uri din astea. Și vreau să mă culc pe pressure plate-uri. Din astea, să mă urc, să stau în cadă. Stau în cadă să fac băiță. Pe bune acum. Pe bune să fac... Dar măcar ne dăm ceam. Ce mai bune. Sper și asta că oricum am vrut tot. Da. Bă, dar acum e problema unde o să dorm. Ai problema. Eu stai tu un pic așa. Cum mi-a venit o idee? Du-te și tu, Barosane, să mă culc. Și lasă-mă să mă culc și eu. Bă, da, nu pot cu villagerii ăștia. Bun, ne-am culcat.
Bun. Cred că aici pe undeva e un... Bă, dar tu ce stai aici și te uiți la mine? Ia mai du-te tu de aici. Da, statul ăsta nici aer gole nu am. Mă duc înapoi aici. Să vedem ce mai face părășanii ăștia. Unde cartofiori. Să mâncăm. Că trebuie să mâncăm la stomacel. Deci și voi acolo un like și subscribe. Bombați-l. Și desigur un subscribe. Dați cu TNT-uri în el. Dați. Revin imediat. Gata, am revenit. Da, am revenit. Bun. Este tot portalul format de eu știu ce acolo. Hai să mai explorăm prin case. Cred că n-am fost. Nu cred. Am fost. Să vedem aici. Bă, uite asta că avea pat. Până nu da. Și nu e ce asta. Gata. Gata. Pat. Nu pot prost. Hai să mergem în casa aceasta. Nu mai îmi pasă. Răcinci asta. Mamă, ce incest. Asta mâncare asta. Am. Și câți cartofi. Dar eu ce-am spus acolo cu untat? Bun. Să luăm și cu ăsta. Că ne trebuie. Și hai să le lăsăm noi asta. Să aibă și ei. Acolo. Măcar să aibă un emerald. Bun, acum să vedem. Să-i dăm și asta. Că oricum nu am ce să fac cu aia. Eu oricum trăiesc așa, nici nu pot să... What the fuck? Ce what the fuck? Uite ce mâncă ăla, mâncă... Bună. Nu bun? Să vedem. Bunișnic. Bunișnic. Așa. Să spargem și pe acesta. Dacă am eu. Uite.
Intră în apă mare și nu te teme în băgare. Hai, plec acum de aici, că n-am emeralde pentru tine. Nu spune că asta e. Și de avea pichez de... Era, da. E casă de fierar. N-ai mai văzut casă de fierar? Ce mă? O să-mi trebuiască și prețul ăsta. Așa. Nu. Parcă aveam eu un pickaxe. Mă duc să văd. Spam, hai să iei altă casă în care am locuit eu înainte. Am și pickaxe de netherite aici. Da, de fapt, da, numai pickaxe-ul ăsta. Iau și asta. Iau și toporul, că nu poate, că cine știe, poate să întâmple ceva. Iau și asta. Spam. Spam și astea. Spam. Și gata. Tot. Nu. Și mai... luăm și astea. Atât. Și emeraldele astea două. Și atât. Hai să plecăm. Hai să plecăm din casa asta mai arătă. Că nu prea îmi place mie. Așa. Să știți că nu prea îmi place mie. Să le tirăm și aici. Pam. Bă, tu... Eu vezi că te văd, Patrick. Bă, tu ce faci? Ce faci? Bă, nu mă omoră, te rog. Bă, nu mă omoră, te rog. Te rog eu. Mamă, ma. Merg și eu să-mi fac. Stai, imediat. Imediat vin. Bun? Imediat. Eu m-am mutat în altă casă. Să știi. Bă, dar de ce ești așa? Bă, de ce ești așa și mă omori? Zi, de ce ești așa și mă omori? Bă, nu mă omoră. Ce faci, Vladre? Hai în casă. Eu mă duc în casă. Să știi că eu am cules acolo, stă cu minte. O, mă, că nu vreau să fur nimic. Bă, nu da mine. Bă, dar de ce ești așa? Las că vezi tu după. Eu mă mut în casă. Gata, asta e noua mea casă. Mă duc sus. Bă, da. Camera mea. Asta e camera mea, gata. Îmi pun tot aici. Bam. Și bam. După aia dorm. Mai frumos. Hai că mă culc acum. Bă,
Uitați-l pe acel Patrick Z. Vedeți cât de șmecher este și mă omoară. Vedeți? Asta nu e casa ta, e și a ta, numai că e și a mea. Bun? Și lasă-mă să dorm. Lasă-mă să dorm. Lasă. Dar ce mai spargi ca casa? Și nu mai suport copilul ăsta. Că nu mai îl suport în realitate, nu mai îl suport pe joc. Nu vedeți ce-mi face. Bă, de ce ești așa? Si. Tu chiar nu vrei să fii bun cu mine? Zi, tu chiar nu vrei să fii bun cu mine? Zi. Am revenit și eu. Am revenit. Bun. Zi pe cineva din familia mea. A venit și Patrick Z. Dați aici un like la David Taboros și să fac și el măcar 10 like-uri. Haideți, faceți asta pentru mine. Intrați și pe canalul meu, Patrick Z. Pup! Bun, acum l-ați văzut pe Patrick Z, adică l-ați auzit cum e vocea. Dar sigur v-ați uitat și la episoadele lui, pentru că și el a postat. Da, a postat și el. Bun? Bun. Da. Deci a postat și el. Nu vrăjeală. Știu că a postat și el, numai că nu m-am uitat la ele. Știți? Nu m-am uitat la ele. Și na. Nu știu ce să mai fac prin villagerul ăsta. Prin village. Cred că o să mă duc în casă. O să mă duc în casă. Mișcările. Ce faceți? Bun, mergeam. Bun, am revenit. Acum să dați acolo un like și subscribe și abonați-vă și la Patrick Z, dați acolo un like pentru mine și să dați și subscribe, să vă abonați la canalul lui și pa, pa!